Sari, sari. Push înapoi. Ia. Bă, mai fugi greu pe acasă. Da chiu. Rupe-l. Băi, nu mi-a dat cu supă, băi. Băi, nu mi-a dat cu supă tare. Nu tare. Stai pe el. Băi, nu mi-a dat la cap, ia. Stai la el, băi, nu știu cum. Alea, băi. Băi, cât am fost mai de asta. Băi, du-te înapoi. Nu mai recunosc stay la el. Du-te înapoi. Eu dacă... Băi, cât am mai râs, băi. Nu mi-e dat cu deșeala, băi. Du-te acolo, ia. Băi, nu mi-a dat, du-te aproape de el, băi, du-te aproape de el, ăsta, da. Du-te aproape de el, băi. Băi, du-te aproape, hai, fugi-te. Cât am mai râs, băi, cât am mai râs să moară de ele. Micuță, ne-ți mie, da? A, s-au dus.